Salut! Vreau să vă prezint o rețetă pentru porumbei de imunizare. Asta e a doua încercare a mea. Am mai făcut una anul trecut și au mers. Porumbei sănătoși. Acum am adăugat pe lângă rețeta care am făcut-o eu sfecle roșii, oregan și o ceapă roșie. Deci avem așa: ghimbir, usturoi, o ceapă roșie, oțet de meri, organic, ceva de genul, nu știu, așa, o lămâie stoarsă, sfecle roșii și oregan. Hai să vedem ce iese. Am tocanat cubulețe. Asta e destul de măruntă. Acum urmează să răstorn oțetul la mixer. Aici. După adaug cubulețele și sfecla și cu sucul de lămâie. Asta o să mai macin un pic, că fac praf și adăugăm piste. Totul este pus în mixer. Mixăm bine, bine, bine. După care o să macin oregano și o să adaug cam, nu știu, 30 de grame de praf de asta, 20 de grame de praf piste. Am mixat tot. Acum o să fac praful de oregan. Imediat. Deci acum e praf. Praf. Îl adăugăm aici înăuntru. O să mai adaug încă 1 litru de apă. Să iasă un pic mai diluată, că oricum e prea tare. E prea puternică concentrația. A ieșit un sirop extraordinar. Uitați-vă. Împotriva, pentru salmonelă, pentru microplasmă, respiratoriu, foarte bun. 2-3 ori pe săptămână, în apă sau pe mâncare. 10-15 ml. Cam un 5 ml la litru de apă, ceva de genul, sau mâncare. Dar vă spun că e ceva extraordinar. Natural, 100%. O să vă țină porumbeii sănătoși.